Colegiul Universitar Spiru Haret, București, a luat ființă în anul 2016 în cadrul Universității Spiru Haret, București. Până în momentul de față nu am avut foarte mare succes cu domeniul informatică, pentru că există finalitate, ca și școală postliceală, durata este foarte scurtă, de 1 an și jumătate. Noi avem profesioniști în domeniu, avem laboratoare, avem bază de date, Facultatea de Informatică este partenerul nostru principal și chiar Colegiul de Poștă și Telecomunicații a Irinei. Toate cadrele didactice sunt în momentul de față în câmpul muncii, ceea ce este foarte important pentru noi și pentru elevii noștri, pentru că îi pot înțelege altfel, îi pot sprijini, îi pot încuraja. Calificările profesionale pe care noi le-am autorizat pentru că am studiat piața, am urmărit în timp evoluția, am încercat să le oferim tot ce au nevoie pentru a fi buni profesioniști. Datorită stagiilor de practică pe care noi le oferim împreună cu partenerii noștri, stagiile de practică în regim comasat, asta îi ajută pe partenerii noștri să-i cunoască foarte bine pe elevi și să vadă fiecare cât cunoaște, cât se poate implica, cât este de responsabil și chiar de pe băncile școlii, undeva la sfârșitul anului întâi de studii, se leagă diferite parteneriate și elevii buni sunt îndrumați către unele clinici, cabinete, firme. Ulterior, la finalizarea studiilor, elevii noștri se angajează în proporție de 85-90%. Dincolo de partea didactică pe care o respectăm cu toții, există o legătură în permanență, în sensul că și până să intervină acest învățământ online, noi aveam întâlniri online în care pur și simplu socializam. Elevii noștri au fost întotdeauna foarte importanți pentru noi. Toate activitățile pe care le-am făcut, toată comunicarea pe care am avut-o cu ei a fost ca într-o familie. Pentru noi nu sunt niște candidați, nu sunt niște cifre, sunt niște oameni care fac parte din familia noastră, care ne reprezintă și pe care îi reprezentăm toată viața noastră.